Da, aici avem o problemă, noi românii, mai delicată, fiindcă suntem cumva grevați de această temere ca nu cumva să fim prea subiectivi, fiindcă el este conaționalul nostru. Dar dacă reușim să ne depășim acest moment complicat, complex de inferioritate, superioritate, etc., nu avem cum să nu recunoaștem că realmente, cu inima pe inimă și conștiința curată, putem constata că el este probabil cel care la sfârșitul secolului al XX-lea a reușit să efectueze sinteza cea mai potrivită a lingvisticii ca atare. Pentru mine, și predic acest lucru de câte ori am prilejul, îl afirm, încerc să-l dovedesc, coșerul reprezintă pur și simplu lingvistica fără alte atribute, fără alte epitete. Aici o să dau un răspuns un pic ciudat, da? Mi se par extrem de actuale tocmai pentru niște domenii care, împinse la o parte de către științele tari, încep să pară ca inactuale, cum ar fi, epistemologia științelor culturii, de exemplu, nu doar lingvistica, da? Ci semiotica, epistemologia științelor culturii, poate chiar filosofia limbajului, deși când spun sintagma asta, filosofia limbajului, în 2021, mulți vor ridica așa din sprânceană. Da? Eu trebuie să consider că sunt actuale pentru că trăiesc cu ele. Eu receptez simpatetic și cu prietenie îngrijorările unora chiar dintre cei mai ilustri urmași ai lui, îngrijorările despre destinul lingvisticii integrale în momentul de față, în mișcările atât de variate pe plan internațional. Și în primul rând mă gândesc că cel mai activ dintre cei care și-au exprimat îngrijorarea asta despre singularizare, marginalizare, izolarea, a fost chiar profesorul Cabatek, pentru care am o imensă stimă. Însă, acum când mă întrebați dumneavoastră, aș prefera să mă gândesc, așa cum mă gândesc de obicei, într-o perspectivă mai îndepărtată și într-o actualitate nu secvențială, eventual mai apropiată sau imediată, ci într-o actualitate permanentă. Într-o deinuire a progresului științific care, pe plan mondial, deja prefigurează oarecum o mișcare în această direcție. Și ceea ce este clasic nu dispare, adică nu este vetust, supraviețuiește timpului, la fel Donatella di Cesare în același mod gândea lucrurile. Sigur, atâta timp cât aceste distincții pe care le face Coșeriu, are această concepție care se bazează pe distincții esențiale, pe principii, toate lucrurile acestea sunt deja justificate și verificate în istoria filozofiei și a științei și, din acest punct de vedere, fiind confirmate, spuneam, justificate, ele sunt în continuare actuale. Cred că cine face lingvistică generală, nu generativă, bineînțeles că sunt actuale. Multe concepte ale lui Coșeriu sunt, de fapt, fac parte, nici nu trebuie să spui că sunt de Coșeriu, pentru că fac parte din bagajul comun, cum foarte multe lucruri ale lui Saussure. Nu trebuie spus că sunt de Saussure, pentru că deja fac parte din bagajul elementar al oricui care face lingvistică generală. Dacă dorim însă să justificăm și să argumentăm printr-o analiză cantitativă, de exemplu, pentru că astăzi este foarte la modă să vedem cine și de câte ori a fost citat, o căutare simplă în Google Scholar o să vă aducă peste 50 de pagini doar la căutarea numelui Eugenio Coșeriu și dacă vom avea curiozitatea să calculăm câte citări sunt, eu am făcut-o doar pentru prima pagină din rezultatele Google Scholar, sunt astăzi căutat 3389 de citări ale studiilor coșeriene doar pe prima pagină de rezultate din Google Scholar. Deci, cantitativ se poate justifica actualitatea lui Coșeriu, calitativ, bineînțeles, în momentul în care citim bibliografia și vedem raportările și referirile la studiile sale, regăsim teorii actuale în studii moderne de actualitate, Coșeriu ca fiind citat. Deci nu putem să afirmăm că ar fi o teorie
neluată în seamă, ignorată sau că ar fi un autor marginal, pentru că acest lucru nu se susține nici calitativ, nici cantitativ. Dar și de pe poziția mea de mai puțin cunoscător al lui Coșeriu, aș spune, sunt actuale ideile coșeriene ca viziune integratoare asupra limbii și lingvisticii, ca soluții concrete, ca metodă și chiar ca stil.